Salutare guys! Astăzi pe FIFA 15 vom simula a doua semifinală la Campionatul Mondial 2026, Anglia-Argentina. Să știți că Anglia a trecut 2-1 aseară de Norvegia și Argentina 3-1 aseară de Elveția. Și astăzi vom simula să vedem cum se termină a doua semifinală, că ieri am simulat și semifinala între Spania și Franța. Așa, începem. Anglia începe în poartă cu Hart, în apărare Johnson, Cahill, Jagielka, Bynes, la mijloc Wilshere, Henderson, Sterling, în atac Welbeck, Rooney și Daniel Sturridge. Argentina începe în poartă cu Romero, în apărare cu Zabaleta, De Michelis, Garay, Royo, la mijloc cu Perez, Biglia, Mascherano și în atac Di Maria, Messi și Higuain. Și îi dăm start, îi dăm play. Cine credeți că va câștiga acest campionat mondial? Eu unul țin cu Spania. Asta nu ne interesează. Îi dăm start. Și lăsăm și animația să o vedem. Argentina is not all about football, but there's more than enough football history to make this a special encounter. Remember Beckham's red card in San Etienne? Hey, I do remember it, Clive. Always such exciting matches between England and Argentina, and they often stray just over the line of what is acceptable, make it a really good watch. England won the last one in San Perez, 2002. Since 2007, a new feature has decorated the London skyline. The 400-foot-high Wembley Arch points the way to England's rebuilt National Football Stadium. Well, you know, the old Wembley had a history of its own, but I do feel this new stadium now is starting to acquire that as well. It's a fabulous footballing facility. Vedem primul 11 al Angliei cu rezerve și așezarea lor. Precum și primul 11 al Argentinei cu rezerve și așezarea lor. Și ce să zic, începe meciul cu posesia Angliei. Sturridge pentru Rooney, Rooney către Henderson, Henderson către Sturridge. Sturridge, pasă greșită, interceptează Perez. Perez către Mascherano, Mascherano către Biglia. Biglia îl vede bine pe Messi, Messi în care Messi, șutul lui Messi și este 1-0 pentru Argentina. De 4 minute a avut nevoie Argentina să înscrie prin Messi. Cum l-a găsit bine pe Messi în care da, 1-0 pentru Argentina după doar 4 minute. Rooney către Henderson, Henderson către Sturridge, mai departe cu Henderson din nou. Henderson către Sturridge, Sturridge către Sterling. Mingea ajunge la Rooney, șutul lui Rooney pe lângă, mult pe lângă poartă. Romero către Garay, Garay către Royo.
Royo către Sterling. Di Maria, mă scuzați. Di Maria către Mascherano. Mascherano, mingea ajunge la Di Maria, acum în brațele lui Hart. Da, Argentina a scris într-o pasă greșită a lui Daniel Sturridge, au făcut acolo un atac frumos. Deci, din greșeli, am scris Argentina. Dar mai are timp Anglia să revină în meci. Mingea acum la Sturridge. Încearcă pasă către Rooney, din nou greșeală. Mingea ajunge la Messi. Messi către Higuain. Higuain către Mascherano. Mascherano nu găsește pe nimeni. Încearcă o pasă către Messi, dar interceptează Henderson mai departe cu Wilshere. Rooney către Sterling. Sterling către Wilshere. Wilshere mai departe cu Sturridge. Sturridge pierde în fața lui Biglia. Biglia către Zabaleta. Zabaleta către Biglia. Biglia către Mascherano. Mascherano către Perez. Perez. Acum Rooney. Mai departe pierde Rooney în fața lui Mascherano. Mascherano către Biglia. Biglia foarte bine către Perez. Perez către Higuain. Higuain către Messi. Messi către Perez. Perez către Higuain. Higuain pasă că pentru Perez în care, dar nu ajunge mingea la el. Mingea ajunge la De Michelis. De Michelis către Mascherano. Acum mingea ajunge la Sterling. Di Maria deposedează pe Sterling, dar este out pentru englezi. Sterling către Johnson. Johnson către Rooney. Rooney către Sterling. Mai departe cu Rooney, Sturridge. Sturridge către Welbeck. Și Henderson acum. Pierde în fața lui Mascherano. Johnson către Sterling. Sterling către Henderson. Henderson către Sturridge. Sturridge în careu. Dar trebuie să se întoarcă Sturridge. Sturridge pasează acum cu Henderson. Henderson către Rooney. Rooney în careu. Încerca o pasă către Sturridge. Mingea ajunge la Cahill. Cahill către Henderson. Mai departe cu Sturridge acum. Sturridge. Șutul lui Sturridge. Respinge Romero în careu. Da, și este corner pentru Anglia. Ocazie bună al englezilor de a înscrie. Baines centrează, mingea ajunge la Cahill. Cahill pierde mingea. Degajează puternic Argentina, care ajunge la Sturridge acum mingea. Preluare foarte bună. Pierde în fața lui Messi. Messi către Higuain. Higuain către Di Maria. Di Maria în careu. Di Maria șutul lui Di Maria blocat. Și da, se termină prima repriză. 1-0 pentru Argentina după 4 minute, după o greșeală de pasă. Dar și Anglia a avut ocazia ei. Și acum va începe a doua repriză. Începe a doua repriză cu posesia Argentinei. Higuain către Messi, Messi către Biglia. Biglia către Higuain. Higuain către Messi, din nou Messi în careu, Messi faultat, cade și Higuain cade în careu fără să fi faultați. Mingea ajunge la Garay interceptează Sturridge foarte bine. Sturridge pasează, interceptează Royo către Biglia. Interceptează Wilshere către Rooney către Sturridge către Rooney pierde mingea acum Sturridge. Mingea ajunge la out pentru Anglia. Baines către Henderson către Sterling. Sterling
către Henderson. Henderson către Rooney. Rooney către Welbeck. Welbeck în careu. Welbeck către Sturridge. Sturridge singur în careu. Sturridge și se duce în poartă. Nu, respinge fundașul argentinian. Mingea ajunge la Messi. Messi către Higuain. Ocazia imensă a englezilor. Henderson recuperează. Mai departe cu Sterling. Acum pasează către Higuain. Higuain către Messi. Messi către Higuain. Higuain se descurcă bine. Higuain pasează către Messi a fost în offside. Pasa a fost bună, dar dacă pleca Messi puțin mai târziu, cu o secundă, două, era perfectă. Schimbare la englezi, iese Henderson, intră Cleverley și la argentinian iese Biglia și intră Fernandes. Cahill către Wilshere. Și Sturridge acum. Sturridge ține de minge, mai departe cu Rooney, să dăm sprintul, nu. Schimbare la englezi, este Welbeck și intră Chamberlain și la argentinieni este Higuain și intră Aguero. Johnson către Sterling. Sterling pierde mingea, ia out pentru englezi. Johnson către Wilshere. Wilshere către Rooney. Rooney către Sterling. Sterling centrează, nu e nimeni acolo. Wilshere câștigă duel la cap, dar greșește pasta. Mingea ajunge la Cahill. Cahill către Rooney. Rooney către Wilshere. Wilshere Sturridge. Sturridge nu trece de fundașul argentinian. Ajunge la Fernandes. Fernandes către Perez. Perez către Messi. Messi acum către Perez. Perez pasează către Cahill. Și este out pentru Argentina. Chamberlain. Frumos dribbling-ul. Către Jagielka. Jagielka către Chamberlain din nou. Și pierde mingea. Cleverley către Chamberlain. Chamberlain către Sturridge. Sturridge pe drept mingea în fața lui Mascherano. Acum Messi. Messi către Aguero. Messi din nou. Messi către Aguero. Aguero pierde mingea, ajunge la Chamberlain. Chamberlain către Wilshere. Wilshere mai departe pasează greșit, mingea ajunge la Di Maria. Di Maria către Mascherano. Mascherano către Aguero. Aguero interceptează, mingea ajunge la Zabaleta. Mai sunt doar 2 minute. Perez către Mascherano. Mascherano încearcă o pasă către Messi. Și da, se va termina meciul. Asta este ultimul atac. Ba nu, fluier arbitru. Da, Argentina câștigă 1-0 dintr-o pasă greșită, cea greșeală din minutul 4. L-a găsit pe Messi singur cu portarul și am scris. Așa câștigă Argentina, 1-0. Da, cam acesta a fost și video. Până atunci, like și subscribe și scrieți în comentarii idei de simulări cu echipe naționale, cluburi și eu le voi citi, vă voi da inimă și le voi pune în aplicare. Până atunci, toate cele bune, pa, pa!